simți supărarea la copii când mă supără ceva. Prima simte mama mea, nimeni pe lume nu ține mai mult ca mama la tine, căci cuvântul... Aici? La mulți ani, doamna Mirela! Suntem echipată cu de la domiciliu și astăzi, din ziua dumneavoastră, avem o surpriză. Avem o surpriză și niște cadouri. Să ne spuneți dumneavoastră dacă bănuiți din partea cui vine surpriza. Din partea cui suntem noi aici? Din partea nepoatei și a fetelor. Știu. Să vedem, avem un mesaj. Avem un mesaj și vedem. Haide, de ziua ta îți dorim sănătate multă, bucurii și fericire în viață. Mamă dragă, sunt atât de multe lucruri pentru care îți mulțumim și suntem recunoscătoare că le-ai făcut pentru noi, încât ar încăpea în pagini întregi. Nu lăsa ca zâmbetul să-ți părăsească niciodată fața. Să ai parte numai de fericire, iar ochii să-ți scânteie de bucurie. Oriunde mă aflu, știu că mama mă așteaptă mereu. Pot să vin la tine, să te îmbrățișez și să-ți povestesc despre tot. Tu ești persoana care mă ascultă, mă înțelege și mă îndrumă mereu. Încă o dată îți mulțumim pentru tot și îți dorim tot ce este mai frumos în viață. Cu drag, surpriza vine din partea fetelor, a ginerilor și a nepoatelor. Te mulțumesc. Păi nu doar atât, ei spuseră mai multe, spuneți-le și dumneavoastră. Le mulțumesc din suflet, să le dea Dumnezeu sănătate și tot ce vor ei de la viață. Da, dar fără să plângem că nu e necesar. Așa, completați mesajul. Trebuie să ajungem cel puțin la textul din felicitare. Hai că uite, spune direct din suflet. Vă mulțumesc, vă dea Dumnezeu sănătate și tot ce vă doriți din la viață. Vă pup pe toți!
Vă mulțumesc. Vă mulțumesc din suflet. O pup pe Alesia. Ne ajutați să-i... Hai și voi! Îi dai și tu o pupică în mamaie, pe obraz. La mulți ani să trăiești, mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți să trăiești. Vă mulțumesc, vă mulțumesc din suflet. Încă nu scăpară de noi așa ușor. Ce mama, îți vindecă orice rană. Am o vorbă de când eram mic, ca mama mea, nu e nimic. Orice rană poate vindeca, unde pune mâna ea, mamă bună, mamă dragă. Mai ferii de foc și apă, te lăsa fără mâncare ca să-mi cumperi mie țoane. Să